Bine, vehiculul cu un sens, cu un singur far. Ce ar însemna asta? Mulți s-au întâlnit cu astfel de situații, că din contrasens vine un vehicul cu un singur far și noi credem că este o motocicletă și în ultimul moment, sigur, vedem, chiar personal am văzut, o mamă de combine sau un combine de asta. Deci am scris aici autospeciale, chiar pot fi și motociclete, însă pot să fie și autospeciale care a cedat un far sau s-a ars un far și a rămas doar cu un singur, deci asta poate fi tractoare, combine, etc. În cazul ăsta, când vedem cu un singur far, chiar dacă este și motocicletă, distanța laterală ar trebui să o lăsăm mai mare, adică să ne ferim cât mai aproape spre dreapta noastră pentru a mări distanța laterală de cel din contrasens.